De ce biserică și nu ONG? Dacă până la urmă fundamentul sau un stâlp al bisericii este facerea de bine. Este doar un stâlp al bisericii, dar nu este totul. Într-adevăr, biserica are și rolul acesta de a se implica din punct de vedere social, dar nu aceasta este în primul rând chemarea bisericii. Biserica are o misiune. Iar misiunea este ca să răspândească, să extindă împărăția lui Dumnezeu în lumea aceasta. Aceasta este în primul rând misiunea bisericii. Iar lucrul acesta niciodată nu se poate face prin ONG. Uite, vreau să-ți răspund tot cu Biblia și folosind cuvintele Domnului Isus. Domnul Isus i-a trimis pe oameni să facă bine în relație cu El. A zis, mergeți, faceți minuni și propovăduiți, spunând împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat. Dacă vrei să te duci la un ONG care face asta, care dă Biblia și face și fapte bune, e foarte bine. Sunt ONG-urile bisericii care fac asta. Dar Isus a zis că are oi pe care vrea să le aducă în staulul lui. Păi de ce să le aducă în staul? Nu pot să rămân acolo? El spune ca să fie o turmă și un păstor. Pentru că Iisus vrea să stai lângă El, să faci binele, dar să stai și lângă El. Nu există ONG-uri care te învață să trăiești fără păcat. Pentru asta este biserica. Biserica te ajută să te dezvolți personal. Biserica trebuie să producă o societate mai bună și în mod pasiv și în mod activ, dar biserica, în primul rând, este, cum spunea Dumnealui, pentru ca să ne refacă legătura asta cu Dumnezeu în comunitate. Nu gândim în stil defectuos, noi singuri și Dumnezeu. Nu. Împreună suntem mai puternici.